duminică? E duminică? Te întrebam pentru că nu mai știu ce zi e. De când cu carantina asta și tot în carantină, tot în carantină, tot în casă, tot în casă. Tot pe canapea, ture canapea frigider, mai pune scoci la el că... Upsi. Da, ce să zic, când s-a dat tot, spațiu mic, sufocant, greuț. Când s-a dat ordonanța aia că se mai prelungește carantina, uite că am făcut mai mult de o lună. Cea mai fericită era nevasta. Uite așa erai, Când a mai dat o lună. Da. Când au anunțat ăștia de ordonanța în seara aia la 9 de era tot poporul pe canapea, tu erai să dea ăștia ca să te țin fraiere în casă. Să vă nașă repede. Nașă, avem acasă pe ăștia. Ce le facem nașă cu ăștia în casă? Omul era fier, flașcă. El transpirase pe cămașă când a auzit. Ce n-ai reușit în 20 de ani, a reușit carantina să țină bărbatul în casă. Nu mai puteai, erai fiartă, nu petrecea. Vezi ce faci acum, vezi ce faci acum, că acum e momentul tău. Dacă nu, oricum e divorțul. Bate la ușă divorț, ești nebună. Bun, suntem toți în aceeași situație. În carantină. Pierduți în spațiu, nu mai știm, avem creierul mort, suntem sub psihoză, nu ieșim nici să aruncăm gunoiul la tomberon, că vine coronavirus peste noi. Fiecare reacționează și fiecare gândește în felul lui. Nevasta într-un fel, amanta într-un fel, cine are de suferit, cine e cel mai avantajat. Astăzi despre asta o să discutăm. Uite, mi-a plăcut specia în captivitate. Da, specia în captivitate, mi-a plăcut ce ai spus la final, cine este cea mai câștigată. Mă, dacă tot cu ea am început, hai să continuăm cu ea, nevasta. Nevasta. Tu e viața ta. Viața ta. Draga de tine, acum inima îți iese din piept, îl ai lângă tine toată ziua, dormi cu el, îl vezi de dimineață până seara, că până acum pleca dimineața și venea seara. Auzi, te uitai în albumul de la nuntă să-l mai aduci aminte de bărbat atât cum arată. Acum îl vezi în fiecare zi, mai că te-ai plictisit de el. Ți-ai luat și grade, cum s-ar zice. Te umfli în pene, că face fix ce vrei tu, l-ai tocat toată ziua aici pe el. Taca, n-ai făcut aia, păi nu vezi că eu fac, tu nu faci, ajută-mă, hai. Auzi, îți dau un sfat, dă-i fata mai teroare, bă, dă-i teroare. Ultima ta șansă, doar acum mai poți. Stoarce la maxim, să iasă toate picurile de sudor din el. Dacă se plângea că i-a ieșit firul alb, nu era de la tine, acum ai ocazia să-i scoți pe albi, să-l nebunești, să te țină minte toată viața, că parcă cam uitase care e nevastă, uitase. Auzi, dacă tot e să bage divorț, măcar să te pomenească o viață. Fii atentă, dă-i teroare, nebunește-l, organizează și vacanțe cu el pentru la vară. Multe. Acum ai timp, da. Până acum n-avea timp să te asculte. Lasă-mă, nevastă, că o să facem noi. O să organizăm noi. N-am timp acum. Las că vedem noi. Vin de seara ca să discutăm. Acum ți-ai scos cărticica? Ai dat pagină? Ai văzut februarie, ianuarie, aprilie. Deja știi ce ai de făcut și l-ai prins. Îl pui, nu zi acum. Să cumpere și biletul, că are la agenție, nu? Vrei să vezi fapte. Fapte, nu vorbe. Acum îl pui, pune și un mop în mână, pune și un aspirator, că nu-i pică mâna. Da, nu-i scade rangul. Lasă, dă să dea, că până acum te plângeai că n-ai ajutor. Mai lângă tine, pune-l să facă. Hai, nu prea mult, că na, știi cum e, da, nici chiar... Pune-l să facă și lecții cu copiii. Asta, da, hai să se concentreze în spiritul ăsta de familie. El să facă lecții, el să învețe limba engleză, că cred că nici el nu prea știa. Da, știți pe aia cu Tom și Jerry? Hello. Yes, sir. Excuse me, actually my English is not good. But you know Tom and Jerry? Yes, the cartoon? Yeah, Jerry is here in my room. I'm sorry? Jerry is here in my room. You have a mouse in the room? Yeah. Please, come here and when you come here, bring Tom with you. But we don't have Tom in the hotel. Okay, come please. Okay, thank you. Thank you. Nu, I have a Jerry in my room. I have a Jerry in my room, da. Nu prea, nu. Sorinelu, le cam potriveai, nu știai. Coca-Cola Michael Jackson.
Coca-Cola, Michael Jackson, Fanta Cola. E bine că acum ai timp pe lecții să-ți mai aduci și tu, bărbate, măi, aminte de Da, apropo de asta cu engleza, tu străine. când ajungi în America, dacă ai viză, tu o rogi pe nevastă ta să-ți spună cum se zice Coca-Cola în engleză. Ia că Mamă, ce bună a fost asta! așa, deci știi că e cu divorț și că e cu astea. Acum ce în somă la tine, chiar dacă te bucuri de moment și efectiv ești în... E viața ta, sunt viața ta zilele astea, tu vezi toate defectele la bărbate tu. Le vezi, dar vezi că și el le vede la ea, că stați în casă, măi, nevestelor și... Uite așa, stai pe canapea și faci, uite așa, îți mai intră ceva în ochi, nu e geana, că nu mai e gene, e sprânceana. Îi dai teroare la om că s-a îngrășat, nu-ți convine nici chelia, nu-ți convine nici putoarea, Da, de spălat, mai rărus că da, mai vezi că trebuit. până acum nu-l vedea, știi, ajungea seara, se băga în pat, Mai nu mergea vedea. și pe la amantă, mai venea parfumat de la femeie, mai treceai cu vederea. Acum le vezi pe toate și a mâncat, Da. ei gătit, i-a plăcut, a Țeapă. făcut și burtică, iese pe aici șunculița, toată ziua stai, dai cu aspiratorul, speli vasele, dar ai uitat să te mai speli pe păr. Și ai mătură de... Dacă n-ai mătură, Ai mătreață. te târăși pe jos tu. Nasol, deci că ai conferit de la tort. Dai mătreață, dai pac, dai de 2 ori din cap, ești Minge, nebun. penalist, de carantină, păi de-aia. Nu te mai spăla fata mea pe păr de nu știu când. Dai Dai de la dor. salon, ești speriată toată, nu știi cum nici să deschizi robinetul să te speli pe cap. Dai de 2 ori din cap, trebuie să bagi aspiratorul. Bun. Așa, Dacă nevasta se descurcă cum se Ești- descurcă la omorâ pe la micu, ce face soțul? ăla micu e Mai e poate. flash. E acolo un colț de canapea tremură. Vai de capul, E tremură frică, ca cum vară. aude pe aia că s-a trezit, E frică. aoleu, încă o zi. Bă, eu te înțeleg, e nasol, bă, nu tu telefon, nu tu telegram. Degeaba scria Manta pe Ții. telegram, dispare la 2-3 Știi cum e? secunde. Când te duci la baie, intri pe Telegram, ai acolo 40 și ceva de mesaje, că nu mai poți La să ce? intri acum toată Dar ziua. ce mai era cum rost telegramul? Că tu nu poți să ieși afară decât pentru o cumpărătură la Lidl. Cauți motiv de Să plecat. fie roul războiului de la Lidl, să te întorci acasă cu o armată de haleală, să aveți să băgați bine la max. Până acum nu te duceai tu la cumpărături, că îți scădea rangul. Acum nu mai știi cum să fugi repede din casă, să te bagi în mașină, mai stai 10 minute înainte, ți-a prins o țigară ca să vezi ce faci în Amanta. Că Te mai întâlnești pe pierzi după și pe aia. rafturi cu Amanta dacă e. Vă dați întâlnire la Mega, Vă da? dați întâlnire la raionul de iaurt. S-a stricat un iaurt, hop, mai are un pic de termen și mi-l dau pe toată fața și cu arsurile solare, ele știu de toate. Că știi că aș face moș cu iaurt. Ce să zic, toată ziua Aha. ești pe seriale, seara bagi un film și pe alea care le-ai văzut și pe care nu le-ai mai văzut, le mai pui odată, că decât să stai să te conversezi cu nevasta, mai bine te binoclezi în televizor. Mare stres ce pe capul tău. Nu mai mare poți. Zona zostă. Auzi, dacă nu e filmul, e caseta de la nuntă. Eu e pune, i-a pus-o pe repeat, caseta de la nuntă de Te-a 100 de ori. zăpăcit, te-a zăpăcit. Uite, măi, era mea, uite ce ne ce iubeam, drăguț, uite ce ce dansa. dansul. Uite, dar ce slab era, iubitule, te și împunge, adică ai Da, făcut uite și și 100 eu de ce kg. bine arătam. I'm sexy and I know it. Nu mai rău, cum mai Am rău. mai făcut și mie abonament la stejarii. Numai tu te duci. Păi L-ai zăpăcit de creieri. L-ai zăpăcit, i-ai pus caseta de la nuntă, i-ai pus poze din luna de miere, l-ai organizat vacanța, îl urmărești. De ce stai atâta pe telefon? Haide, vino și dă-mă la mâncare, haide, bă, aspiratorul, haide, Ce ai haide. făcut în baie? haide. Că ai stat de o oră, auzi, lasă telefonul aici și du-te tu la baie. Adică nu-i convine nici când candești, nu-i convine nici când ești în baie. În baie stai mai mult ca să prinzi timp să vorbești cu Amanta. Nu, fugi, te pitești, faci și baie în cadă acum, nu mai faci rapid pe duș. Stai la în cadă să ai timp. Ba și stare de aia de Himalaya. Îți zice și mie un prosop, îl pitești la sub braț telefonul și pleci cu prosopelul în baie. Ți-a căzut părul din... Auzi? Ai început... Auzi? Aia cu zona zoster. Ai făcut și zona zoster. Ai... Nu mai poate, te-ai umplut de bube, de la stres ai le-ai Auzi? făcut pe toate. Ia vezi, mami, ce mai ești? Mamă, cred că mi-a apărut psoriazis. De la nervi, de la stres. Ești flash, că mă, ești prost. Faci joci poker online. E urât rău de Da, tot. nu mai e la pariuri? Ce-ați făcut, mă, băieți? Unde mai băgați? Unde mai fujniți biletele alea? Auzi? Unde le mai băgați? Dacă e vorba de pariuri, pe cât pariezi că după carantină bași divorț? Bagi 100%. Și ai găsit și varianta, că tu ești descurcăreț, tu știi cumva la Mega cu Amanta, nu mai e biletul, joci poker online în rețea cu băieții. De stres, chelia, care era început de chelie, mare chelie. Deja Acum a lucești căzut bec, o părul. Și ce reflector. faci? Că nu e deschis niciun cabinet să te duci să-ți mai lipești un fir.
cu guma acasă, iei de la sub braț și pui în cap. Hai că m-a bușit și râsul, mă uit la tine, vai de capul tot ce ai ajuns, auzi ce ai fost și ce ai ajuns. Aia râdem că știm, mă, știm. Râdem, glumim, dar cum mai ești tu din casa acum? Cum mai faci cu Amanta? Cum mai faci cu pleșcarii care țineau? Ce mai faci? Săracul de tine, mai trăiești din amintiri. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc, nu mai rezist. Mai sunt pleșcarii, bă, cum era când mergeam noi la loc pe șampanii. Acum, doar pe poze, noroc naiba că ai avut telefon bun și te-ai pozat. Copiii te terorizează, tati, te uiți în oglindă, ai mai încărunțit. Auzi, dacă tabletă n-ai cumpărat când ți-a zis nevasta să cumperi, că acum o aruncai la copil. Acum ce te faci? Că trebuie să te joci Lego pe jos cu ei. Și mai e ceva nasol, dacă e ziua ta de naștere, acum mai îmbătrânit un an fraiere în carantină. Și nu mai poate să vină nici băieții pe grătar. Nasol. Ai închis-o cu nevasta, să face tortuleți, ia. Mai crește plusul de aici din față, știi? Țica, nasol de tine, ce să zic, auzi, lasă, numai mâine nu-i pui mâine, o ieși și tu din carantină, auzi, nu fi dracu atât de negru. Ai, lasă, și cu divorțul ăla, îl depui, ai, auzi, lasă, că auzi, nu erai tu plătitor? Ai, plătitor sau în cazul în care prea multe n-aveai, tu abia aștepți divorțul ăla, n-ai stres. Auzi, dacă era o adică la cât ai mâncat, ai colacul de salvare aici, pac, le-ai aruncat, ai plecat în lume, vezi ce faci. Ați rupt frigiderul ăla, l-ați rupt pe crembuși. Asta e dimineața toată ziua. Ar rupe și Amanta frigiderul, dar nu prea știe să gătească, mă, săracă. Degeaba face cumpărături. Ce face Amanta, mă? În carantină ce face Amanta? Băi, uite că au apus zilele de poze frumoase pe Instagram, că cu mâncarica, cum ai zis tu, pe găteală e mai slab. Ce mai faci, fata mea, acum? Faci un spanac? Nasoală, că până acum pozai tartarul, pozai focaccia, trufa. Acum ce te faci? Că tu ești pe crembuși, pe salam. Nu prea îți vine să o postezi pe aia. Bolul ăla nu prea ți iese. Zici că te-ai dat pe dietă, ești pe post negru, tu nu mai mănânci. Sau vezi, Doamne, te-ai întors la tradiție, la românesc, deschizi castronul cu ăla cu castraveți murați pe care ți-a trimis maică-ta. Aiurea, de unde? Ești pe spanac, ești pe năut, ești pe alge. 2-3 alge, auzi, le-ai dat o dată într-o baie de ce, le-ai năbușit un pic și gata, ești pe orez. Mic! Nu, vezi că nu prea iese pe baie de abur, nu prea iese pe poșată, iese pe ulei. E pe prejală, da? Iară chifteluța, șnițeluțul, nu, e mai rapid și alea țin mai mult, că n-are chef să gătească în fiecare zi, nu? Face ceva care să și reîncălzească. Da, și dacă ți-a mai trimis maică-ta de asta iarnă un pachet de la Crăciun, îl țin beci, cu tot rălinuța, ai băgat sarmalele de Crăciun trecut la congelator? Că nu fi foc, că nu te pup cu nimeni, la cum de bună. Acum e momentul, îți plăcea usturoiul, ceapa, vrei să mănânci, dar ți era jenică, că la loft tu merge cu ceapa. Acum ai scos-o din frigider, e deja curățată. Da, exact. Ceapă roșie, ceapă albă, rupi ceapa în două. Adio, colete. Cine-ți mai sună, fata mea, la ușă? Cine-ți mai sună? Decât facturile pe care le-ai de plătit, cum naiba știe cum le mai plăti. Auzi, dar tu faci unboxing, că parcă păstra cutiile pe balcon. Acum le scoate, le relipește și bagă ce-am mai găsit prin casă. Uite, unboxing ce-am mai scos. Ce mai faci tu, draga mea? Faci câte un giveaway cu produse de prin casă. Aduni, da, nu ți-a plăcut vreo ojă, ce ai primit pe la ziua ta, uite giveaway-ul, chiar că așa faceți, le întindeți pe jos. Ce ai găsit? O șoseată, nimic, că nu știi când îți trebuie. Vezi, ia uite, a preconizat, a fost vizionară mama ta, așadar ai strâns tot ce ai avut de prin casă și ai făcut frumos un giveaway. Ai mai sunat-o și pe cealaltă amantă, că sigur mai avea și ea ceva primit care nu i-a plăcut, ca să împărțiți follower și nu de alta, dar postările voastre nu prea mai sunt. Și dacă tu vă plictisiți, v-ați făcut cont și pe House Party, unde seara beți vin din Damigeana la vin vărsat la butoi și beți 2-3 ore până uite Dumnezeu de voi și cădeți de pe scaun. Ai înțeles? House Party? House Party, uite așa face râdeți ca mireasa la știți voi ce? Aia e și ați început să vă comandați kituri. Bă, kituri de tot. Aoleo, da, măi, chiar așa. Voi epilați singure, cu ceară, cu de toate. Auzi, ce gene proaspete ai tu? Da, mi-am comandat un kit, vreau să-ți spun. Ai învățat să le și pui, da, le pun, mi-am zis să-mi scot ochii de vreo 2-3 ori, dar nu e nicio problemă, că se învață, dragă, timp, n-ai ce să faci. Uite, și eu mi-am făcut unghiile singură, mi-a sărit un pic, dar ce să fac, doar nu stau cu ele. Nevoia te învață. Nevoia te învață, da, am învățat, uite, carantina, uite, vezi ce înseamnă la greu, înveți să te și speli pe păr, să-ți faci și bucle. Da, și pedicură, și la pedicură ai umblat? Da, cum să nu? Îți faci singură, acum nu te mai doare spatele că te apleci, acum vezi, nu mai trebuie ochelari. Îți iese până la urmă, că n-ai încotro. Și pe tupeu, după ce ți-ai comandat kituri și ești mare cunoscătoare între ale cosmeticii și între ale beauty-ului,
faci și tutoriale, mă, și înveți, cum s-ar zice. Faci. O să vă arăt rutina mea astăzi, cum îmi fac eu buzele care... Buzele tale, nu prea mai petale. Dacă se făcea la 3 luni, hai că am mai ținut un pic. Dacă fac ăștia carantina de 3 luni, nasol. Ce mai faci? Stai că-ți caut eu un filtru acum cu buze mari și ți-l trimit. Nu te panica. Da, încă ceva. Vezi când îți iei mustața cu ceară, ia-ți și din nas, că zici că ești Rapunzel. Ții nasol. Ia-ți frumos, bagă frumos. Și cine mai e nasol, mă, în perioada asta pleșcarul? Vai de capul Vai de el. Dacă până acum era săracul cu duhul, acum îți mănânci de sub s-a lipit de icoană. Da. Buzunarul meu vorbește, orice limbă îți dorește. Și engleză, și franceză, ca și limba japoneză. Îți mănânci de sub unghii, e nasol rău de tot. Ți s-a lipit stomacul de și raspinării. Ți-e foame, ți-e foame. Când mai poți să mai mănânci nici șnițelele alea. Da, Barosanu nu răspunde la telefon sau n-are cum să trimită. Hai că mai comandă Barosanu ceva la pachet, mai lasă nevasta pe Barosan să-ți comande, că nu halește nevasta pe pleșcar. Pe să aș vedea că pleșcarul se orientează, găsește el vreo vecină pe la vreun etaj, că nu este din casă, da? Și dacă primește cât un pachet, dacă el mănâncă în 2 zile. Mănâncă în 2 zile, dar lasă că nu fac eu griji pentru pleșcar, că sigur când a auzit că se dă sechestrul ăsta la domiciliu, a luat-o pe fraieră. A găsit el de carantină ceva. Bravo, știi? da. Pe sistemul, hai fă vii să stai cu mine, îmi faci și mie ceva, că vrea să-i gospodărească și lui cineva ceva, nu? Asta dacă nu pleșcarul dă bir cu fugiții la măsa acasă. E posibil. Da, pleacă din București, de-aia e așa, mai plătească chiria, că-i scumpă chiria și el oricum se mută din 2 închide gazul, lumina și a plecat la mami ca să... Da. Ți-ai făcut, ai plecat cu cortul 2-3 luni, te duci, te izolezi și tu pe la Galați, pe acolo, pe unde ești, pe la bucuietii din deal, că n-ai ce să faci. E groasă. Da, și ești un pic panicat, socotelile sunt pe minus rău de tot, că combinații ale de unde nu pe praful ăsta. Tu, pleșcar, nici n-ai pus bani la ciorap pentru zile negre. De urmare, îți plăcea, cheltuiai, nu te gândeai vreodată. Erai flower power, nu se întâmplă mă nimic, las că fac eu roz, mă descurc eu orice ar fi. Faci tu, faci tu, ia de unde faci? Ia, ce să mai vinzi, că oricum n-ai nimic de vândut. Și nu mai cumpără nici naiba pe perioada asta. E nasol, da. Ceasul ții în continuare pe mână, că dacă îți vin și ceasul, nu te mai bagă nimeni în seamă și nu mai intri pe nicăieri. Măcar cu ăla să mai rămâi, da. Rămâi tată mașina cu nu aveai oricum, nu mai circuli. E frigiderul urlă. Da, pentru tine cred că e cea mai nasoală, pentru pleșcar e cam cea mai nasoală. Pentru pleșcar e nasol. Amanta, hai să zicem că mai are ceva pe dreapta, că Amanta nu e chiar proastă. Nu, s-a orientat, știi, aia până mereu la ciorap pentru zile negre. În caz de ceva, mai vinde un pantof, mai vinde o geantă, mai un shop, mai closet, că merge pe Instagram, face bănuți. Da. Și acum, dacă să crezi influencerițe, ele cred că sunt cel bani și pe postări și așa mai departe. Da, băi, în concluzie, nasoală carantina. Oricare ați fi dintre voi, mai e puțin pentru nevastă. Da, ea e cea mai câștigată, în rest toți suntem tristuți, nu? Mâncăm mult. Toți suntem plictisiți de mâncare, așa e, stai pe canapea și auzi, hai vino și vezi că la frigider când deschizi vrei și de aia, ți poftă, te-ai plictisit, ți se face fomică, e pe stres, e greu. Plictis, noroc cu meme-urile astea, cu glumele astea de carantină, că altfel nu prea aveați nici glume. Mai râdeți, mai trimiți pe forward. Uite frate, uite mă ce Caterinca, uite mă ce amuzant, uite. Ce să faci? Ați rupt telefonul în două, clar. L-ați rupt, da, l-ați rupt. Păi de-aia n-ai văzut că merge atât de slab Instagram. Știi ce am observat eu? Mie la story-uri îmi apar multe live-uri, mă. Multe, vorbesc serios. Băi, sunt toate live-uri și vă treziți că vorbiți, dar eu dau gândindu-mă că zic, bă, mă plictisesc, poate văd ceva interesant. Nimic. Nu, stați ca, nu știu, pur și simplu. Și voi știți ce faceți? Așteptați să vă scrie alții întrebări. Bă, dacă l-ai deschis, de ce mă nu-și netul? Că până și Netflix-ul a scăzut rezoluția, nu? Da, și lasă naiba telefonul dacă nu ai ce să faci cu el. Pe bune, am mai zis, o să ne mai repetăm, este deja clișeic. Cărticele. Pe online book, pe shop my book găsești un ziar, găsești ceva. Caută pe net o rețetă. Bai, lasă telefonul ăla, uite, moment prielnic, să te apuci să înveți să gătești, să faci ceva. Ca să ieși și tu câștigată din carantină, nu? Să zici și tu, bă, ce ai făcut pe carantină? Ca știi? Ce ai făcut vara asta în vacanță? Și tu erai la școală, toți copiii scriau, tu nu scriai nimica. Măcar după carantina asta, ieși și tu cu încă un neuron în plus. Eu am un sentiment de milă, măi, Diana, pe cuvântul meu. Am un sentiment de milă față de soț. Soțul, părerea mea, e săracul cel mai răptit. Vai de capul tău. Auzi, vezi ce-i face, ia jucăriile și pleacă, cât-o-i... Du-te, da, ai văzut acum.
Până acum mai fugeai, mai scăpai, nu mai vedeai, nu mai nu știu ce, dar acum nu ai aer. Nu mai poți, simți că mori. Ești ca într-o... Te culci de vreme, te trezești târziu, să se mai scurteze din timp, să mai... De-abia aștept să treacă carantina, Dumnezeu le știe unde te duce după carantină, nu vreau să fiu chiar ta. Auzi, parcă și văd, mănânc atent să-mi dea pe jos cu pânel, aia cu aspiratorul, știi, calcă ca pe ace, săraci. Da, ți-ai făcut deja, sigur, planurile de viitor. După ce tot terminăm cu carantina asta, eu cred așa, mulți o să se despartă. Multe divorțuri. Se vor despărți, mulți se vor și combina, ăștia care încă n-ați apucat să aveți nimic înainte de carantină și vorbiți și când trece carantina, vreți să vă vedeți. Vreți o ți caldă, acum îți place, da. Tocmai ai activitate, îi zici câte lună și în stele, îi zici toate poeziile, vă trimiteți pozici, videocall, Da, vă place? Nu vă combinați prea mult în carantină, că dacă stați prea mult împreună între patru pereți, se duce repede și după aia vin cluburile, vin petrecerile, vine orașul, vine nu știu ce, te ia capul și uiți. Ai uitat în carantină cât îți făceam de mâncare, file al dracu să fii. Ai uitat. N-a apreciat. Ce să zic, eu abia aștept și perioada de după carantină. Că cum o să ieșim, o să rupem ușile. O să rupeți ușile. Da, chiar, ia așteptăm mesajele voastre la episodul ăsta. Da. Ce să faceți voi după carantină? Da, Care ar este fi primul interesant. vostru plan? V-ați organizat cu ceva? În ce vacanță vreți să plecați? Cu cine vreți să plecați? Ia, așteptăm Care sunt planurile voastre, da. Și eu să vă răspundeți. Ești acasă și ți-ai dat seama. Ce nu ți-a plăcut? Ai avut timp să te cunoști? Toți suntem pe meditații, incantații, bețișoare, yoga, toată lumea s-a dat pe chestii de genul ăsta, astfel că nu mai ai nicio scuză, ai avut timp să te gândești și să reflectezi asupra vieții. Și când ești din carantină, e o nouă șansă pentru viață. Ce faci? Mă regăsesc. Da, noi vă pupăm, vă dorim ședere frumoasă în casă, mai deschide geamul, mai scoate un pic, mai trage o gură de aer, că mai ai de stat. Da, mai trage o gură de aer, mai trage o bășină acasă. Asta e carantina. Vă pupăm, să aveți o săptămână legendară!